În ultimii 4 ani, învățământul și educația beneficiază în Baia Mare din partea administrației publice locale de o susținere fără precedent. Rând pe rând au fost reabilitate, modernizate și dotate creșe, grădinițe, școli și licee. Dar se pare că demersul nu se va opri aici, astfel că primarul dorește condiții unitare pentru toți elevii, indiferent de unitatea de învățământ frecventată. Gala învățământului Bălimărean, unde sunt recompensați anual elevii eminenți, dar și dascălilor, este un demers prin care administrația locală își subliniază dorința de a sprijini performanța în educație. Așadar, primarul este de părere că încă de la nivelul de creșă, copiii trebuie sprijiniți, iar apetitul pentru educație să le fie deschis, oferindu-le condițiile cele mai de seamă. Baia Mare are astăzi 2 dintre cele mai moderne creșe din România. În majoritatea școlilor s-a venit cu investiții majore, iar liceele și colegiile din oraș au fost supuse unor ample lucrări de reabilitare și modernizare.